Bună ziua! Bună ziua! Pentru început, spuneți-ne câteva cuvinte despre dumneavoastră și activitatea pe care o desfășurați în cadrul agenției. Numele meu este Alexandru Gavrilă și sunt consultant imobiliar. Ajut oamenii să-și găsească o casă. Ce puteți să ne spuneți despre piața rezidențială din București? Ce așteptări aveți pentru anul 2016? În primul rând, piața imobiliară din București în ultimii 2-3 ani a avut o transformare în sensul pozitiv. Noi ne-am tot extins cartierele de blocuri noi. De când sunteți implicat în piața rezidențială din București, ce schimbări importante ați sesizat anul acesta? În primul rând, anul acesta avem o cerere foarte mare pentru apartamentele de 2 camere și 3 camere. Cred că oamenii sunt mult mai familiști anul acesta. Care este proiectul rezidențial de care vă ocupați în prezent? În momentul de față, eu reprezint proiectul Vegas Residence 2. Ce strategie urmăriți pentru a deplini cerințele clienților în materie de confort și siguranță? În primul rând, încurajăm clienții să vină pe șantier alături de proiectantul nostru, ca să oferim o compartimentare cât mai reușită și de comun acord cu ambele părți. Încercăm să construim cât mai multe parcuri, locuri de parcare, iar la proiectul acesta, toți clienții care cumpără un apartament primesc bonusul boxa de 6 metri pătrați pe demisol. Ce puteți să ne spuneți despre zona în care se află ansamblul rezidențial? Care sunt avantajele acestei poziționări? În primul rând, este strada pe șoseaua Olteniței și are toate mijloacele de transport comun foarte aproape. De exemplu, molul San Plața este doar la 4 stații de RATB. Cărui tip de locatar se adresează locuințele din acest ansamblu rezidențial? Ce tipuri de suprafețe și compartimentări au locuințele? Exact ce spuneam și mai devreme, noi mergem pe varianta mai am de 2 camere, 3 camere. De exemplu, avem 2 camere 38.000 la 44 de metri pătrați sau avem varianta de 49.000 la 60 de metri pătrați utili. Care sunt caracteristicile tehnice de care cumpărătorii ar trebui să țină cont în achiziționarea unei locuințe? Un avantaj foarte mare care îl avem noi ca și constructori, compartimentarea este din cărămidă, iar structura de rezistență este pe beton armat, plus polistirenul ca și izolație. Până în prezent, care au fost aspectele care au convins clienții să achiziționeze un apartament în acest ansamblu? Compartimentarea și poziția foarte bună. În final, ce puteți să ne spuneți despre colaborarea cu portalul dezvoltatorimobiliar.ro? Deși prin intermediul portalului ne oferim majoritatea informațiilor, atât schițe, suprafețe, prețuri, așteptăm clienții la o vizionare ca să vadă exact cum se construiește un apartament, un bloc, ce fel de materiale folosim și, bineînțeles, să le personalizăm apartamentul cu finisajele care și le doresc dânsii. Mulțumim și mult succes pe viitor! Mulțumesc la fel, o zi bună!